ce mai faceți? Și înainte să începe acest episod, aș vrea să, nu să fac bun, dar aș vrea să, dacă nu vă uitați deja, să vă uitați la acest canal, Echo, Evil Echo, îmi place foarte mult melodiile lui și să vă uitați și voi, vă uitați, ne promovare și da. Hai să facem episod, da, facem un joc chiar foarte tâmpit, mai tâmpit decât Flappy Bird, unde va trebui să alergăm. Cum vedeți, cu ăla merge, da, tot ce, dacă vă întrebați, stai că vă stați aici. Da, dar vă întrebați, da, tot 5 minute. Ce... Ah. Da. O, ce stat am avut, perfect. Și voi ce viteză am putut să uitați. Am prins o viteză, hai, ce săritură și de tumbot. O, sunt mai bun decât Chuck Norris. Uitați-vă ce pumn în bă vă dau. Și gol, tata Dușanu. Gol, Rusescu. Uitați. Da. Oh. Gol, gol, ce foarte că. Ma, ce salt. Și gol, ce frumos. Dar acum adică eu nu pot să alege sau ce? Da, a făcut și Codrin și da, deci o să fac, mi s-a pus foarte interesant, joc foarte amuzant. Și nu, da, într-un fel copiez, dar știți și voi cum e YouTube-ul. Și vreau să nu spuneți să tu copiez, dar de cunosc și uite, l-am copiat, da. Am ca și de serie, da, am ca și de fapt asta nu e serie, face jocul de așa. Hop. Ne ținem. Și mergem. Și tot, da? Da, nu știu, urma mea și 3 sau 4. Băgăm viteză și e foarte excelentă. Dar putem să mergem și înapoi până ne dăm metri. Like, el nu se ține, că e handicapat, poate să ține în picior. Deci vă dau tita și lui sunt papu sau ce stea. Și eu cum... Ai... Știu, e foarte... De fapt, nu e așa de greu, am văzut că unii fac și 100. Nu... Asta ține de viitorul meu. Stați un pic. Matei, dă mai încet. Ok, am făcut să dă mai încet. Am dat pe pauză. Și... Da, mă testez la ce joc mai mult. Nu e ca Flappy Bird, dar e mai puțin mai testativ și puțin mai cretin. Ce facem noi aici? Uleu. Hai mă, mergi. Adică tu nu înțeleg că nu poți să meargă singur. Am văzut foarte mult să apucă de serie la Watch Dogs, am văzut cum te-ai urmărită. Și de m-am gândit ce o să fac serie, mai mergem în genunchi. Poate nimeni să facă asta, știți. Am și viteză mea. Bă, ești nebun, bă! Ești nebun cât faci în genunchi. Hai! Hai! Bă, ești nebun? Ești nebun? Ești nebun? Poate ești până la 30, 40. Hai mă, bă, hai să ne punem înapoi în genunchi. Dar mai știți cum ne-am pus noi în genunchi? Stat așa, așa și știi cum am pus în genunchi? Da, merita. 6 minute. Da, cred că tot ne-am pus. Haide! Hai că se poate! Hai! Pe 10 am făcut cel mai mare scor. The best. Hai!
10 și 8 10 și 8 centimetri. Vă văd să puneți să vă face mai mult. 6, hai. Da, am văzut că își pune semn acolo unde a făcut ultima dată. Stai, Haide, închide ușa. ok, frate-mi, tu te se făiește, bă, ești frate-mi. Ok, facem așa. Da, cam tot a fost, știu că nu e așa de lung, dar nici nu mai am chef. Mai și de aici, așa e tot. Da, voi face o serie nouă, de fapt, ne episoade de Flippy-cum. Cum am spus, e de 5 episoade, nu mai mult. Că poate, da, să like. Am și multe jocuri. Le-am jucat. Da, și cam atât a fost. Să nu încep prea mult. Nu uitați de like, subscribe și share ca să vadă și alții să se aboneze. Ciao, ciao.